Viața lui Tic. Ha, ha, ha. Era odată Tic și se ducea la magazin. Singur el, pac, pac, pac. Mai fredona câte un cântec. N-avea ce să facă. L-a trimis măsa după cărnați. Să vede. Ajunge aproape de magazin, îl vede acolo, când scrie pe ușă ceva, dar nu înțelege. Deci, să află. O, P, E, N. Ce înseamnă asta? Păi eu nu știu. Open, open. Nu știu, dar eu intru, chiar dacă scrie open, că, dar na, ce să-mi facă? Ce boală? Bună ziua, vreau și eu niște cărnați, că m-a trimis mama după cărnați. Aveți cărnați? Desigur că avem cârnați. Aveți? Bun, dați-mi și mie de 10 lei. Da, îți dau acum. Dar tu n-ai de gând să te mai tunzi? Nu, că nu mă lasă mama. Păi, de ce nu te lasă maică-ta, mă? Păi, nu știu, cred că are limbrici. Hai, ia scârnații. Dă-mi bani acum. Ți dau, uite, ia-i pe ăștia. Mersi, hai, baftă. Acum, domnul Dick a plecat de la magazin spre casă. Când deodată se aud niște lătrături. Aoleu, vine câinele, vine câinele, vine câinele, mami, mami, fugi, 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 pleacă de aici, de aici, dă-mă geanta, dă-mi geanta, dă-mi geanta, dă-mi mama, dă-mi geanta, mă, dă-mi geanta, dă-mi geanta, dă-mi geanta, dă-mă cârnații că-l găsi mama, ce-i asta? Aoleu, nici cârnații nu sunt stare să ia asta. Ce să facă mama? Mă duc acasă. Sper că v-a plăcut și dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like. Ok.